Mulțumim lui Dumnezeu că în această dupămasă avem acest prilej minunat să fim în prezența Lui. Spunem un bun venit fiecăruia în parte în această seară, în locașul de închinare, în prezența lui Dumnezeu și facă Dumnezeu ca fiecare dintre noi în această dupămasă, în locul acesta, să ne simțim ca într-adevăr înaintea lui Dumnezeu. Inimile noastre să fie mângâiate. Doresc de asemenea să spun un bun venit fraților de la Relic. Domnul să-i binecuvinteze. Amin. Ei ne vor sluji prin cântare, prin cuvânt. Dorim să laudăm pe Domnul prin cântare. Cântând, nu vrem să ne arătăm pe noi oamenii, și vrem ca să înălțăm numele Domnului în adunare. Amin. Doamne, Tu ești lumina mea, când noaptea totul cuprinde. Sfântă speranță ca o stea, pe drumul meu se aprinde. Eu n-am nicio teamă, Tu ești viu, de orice mărire, ești mai presus și ne-de-ajuns atât să știu că mă iubești, Hristos Iisus. Înălțați cântări de bucurie, Domnul este marele împărat, din tot sufletul să-i dați onoare, Sfântul-i nume fie binecuvântat. Mulțumiți-i pentru harul mare, pentru darul binecuvântări, înaintea Lui plecați ființa voastră întreagă, unde ați mai putea găsi asemeni Domn. Înălțați cântări de bucurie, Domnul este marele împărat, din tot sufletul să-i dați onoare, Sfântul-i nume fie binecuvântat. Lăudați-l pentru a sa iubire, pentru a sa răbdare pentru noi. Ne-a păzit cu mâna sa în orice încercare, pe-al său braț vom fi cu toți biruitori. Viața veșnică e răsplata celui care îl prețuiește. Dar răsplata celor care i-au nesocotit solia a fost pururea blestemul și o sânda și peirea. Viața se zbuciumă în jurul tău, dar nu te teme, Domnul e stânca cea tare în nevoi. El e stânca tare, e stânca tare, El e stânca ta. În jurul tău noaptea grea s-a lăsat, dar nu te teme, faceți-te Domnul lumină din cer. Lumină-i Domnul din cer, lumină-i Domnul, lumină din cer. Lumină-i Domnul din cer, lumină-i Domnul, lumină din cer. Trăiește Domnul meu iubit, măreț cuvânt sublim duios, mormânt
El a înviat cu adevărat. Iisus e Domn, Iisus e Domn al lumii întregi, El e stăpân, etern și rege peste regi. Nu-L căutați printre cei morți, El a înviat cu adevărat. Iisus e Domn al lumii întregi, El e stăpân, etern și rege peste regi. Trăiește Domnul meu iubit, adie vântul recoros, ne spune codrul înflorit, că-n veci e viu Iisus Hristos. Nu-L căutați printre cei morți, El a înviat cu adevărat. Iisus e Domn al lumii întregi, El e stăpân, etern și rege peste regi. Nu-L căutați printre cei morți, El a înviat cu adevărat. Iisus e Domn al lumii întregi, El e stăpân, etern și rege peste regi. Mă uit la dumneavoastră și sunteți obosiți. Și noi suntem obosiți chiar dacă ne vedeți îmbrăcați la cravată și costum. Astăzi am muncit fiecare dintre noi. Dar slavă Domnului pentru că într-o seară ca aceasta avem posibilitatea să vorbim despre lucrurile cerești. Despre lucrurile care privesc sufletul nostru. Și e atât de important. Alergăm atât de mult pentru trupul nostru ca să avem ce mânca, ca să avem ce îmbrăca. Cu toate că Domnul Iisus Hristos ne-a spus că nu vă îngrijorați de aceste lucruri și atât de puțin ne ocupăm de sufletul nostru. Și în seara aceasta avem posibilitatea să vorbim despre lucrurile cerești. Și când vorbim despre lucrurile cerești, nu putem să nu vorbim despre Domnul nostru Iisus Hristos. De aceea, în seara aceasta, aș vrea ca să răspundem la o întrebare. Și întrebarea este următoarea. Cum să urmăm pe Iisus? Și haideți să deschidem Sfânta Scriptură în Luca, capitolul 9, versetul 57. Nu o să răspund eu la întrebarea aceasta, ci o să răspundă Cuvântul lui Dumnezeu și o să răspundă chiar însuși Domnul nostru Iisus Hristos. Luca, capitolul 9, versetul 57 până la 62. Iisus a răspuns: oricine pune mâna pe plug și se uită înapoi, nu este destoinic pentru Împărăția lui Dumnezeu. Amin. Amin. 3 lucruri sau cu 3 răspunsuri am vrea să răspundem la această întrebare. Și răspunsurile le găsim chiar în textul acesta și le dă însuși Domnul Iisus Hristos. Vine un om la Domnul Iisus Hristos și îl întreabă: Doamne, îi spune: Doamne, te voi urma oriunde vei merge. Și Domnul Iisus Hristos îi răspunde într-un fel așa, nu știu, vulpile au vizuini, păsările cerului au cuiburi, dar Fiul omului n-are unde-și odihni capul. Și primul răspuns pe care vrea să-l dea Domnul Iisus Hristos, dacă ar fi să parafrazez răspunsul lui, este următorul. Dacă vrei să-L urmezi pe Domnul Iisus Hristos, trebuie să fii conștient că va trebui să treci prin lipsuri, va trebui să suferi. Cu cât îl slujești pe Dumnezeu mai mult, cu cât te apropii de Dumnezeu mai mult, cu atât vei fi mai binecuvântat și nu vei avea parte de lipsuri, nu vei avea parte de boală. Dar Domnul Iisus Hristos nu ne spune așa ceva. Uitați-vă ce spune El în capitolul 9, versetul 23. Dacă voiește cineva să vină după mine, să se lepede de sine, să-și ia crucea în fiecare zi și să mă urmeze. A merge după Domnul Iisus Hristos înseamnă suferință, înseamnă lipsuri de multe ori, înseamnă încercări. Și de multe ori ne întrebăm: Doamne, eu caut să mă apropii de Tine, caut să trăiesc după voia Ta și totuși sunt încercat, de multe ori trec prin lipsuri, de multe ori sufăr. Îmi place așa de mult Asaf în Psalmul 73, spune: Doamne, eu în fiecare zi îmi spăl mâinile în nevinovăție. Viața
viața-i plină de întristări, grijuri vin zi de zi. Iisus ia toată povara ta, El poate mântui. Iisus ia toată povara ta, la calvar, la calvar. Iisus ia toată povara ta, El poate mântui. Chinuit și îngrijorat, la El acum să vii. Iisus ia toată povara ta, la calvar, la calvar. Iisus ia toată povara ta, El poate mântui. El ascultă suspinul tău, strigătul inimii. Iisus ia toată povara ta, El poate mântui. Iisus ia toată povara ta, la calvar, la calvar. Iisus ia toată povara ta, El poate mântui. Iisus ia toată povara ta, la calvar, la calvar. Iisus ia toată povara ta, El poate mântui. De cât-i călăușia mea și fără tine sunt pierdut, căci n-am nicio putere. Primește-mă cum sunt, n-am niciun ajutor. Primește-mă așa cum sunt, o fie-ți milă, Doamne. Sunt plin tot de păcate, primește-mă cum sunt, n-am niciun ajutor. Primește-mă așa cum sunt, o fie-ți milă, Doamne. Dar sângele Tu ți-ai vărsat și în el îmi speri păcatul. Unica speranță este Dumnezeu, căci ne-am pus credința în Iisus Fiul Său. În slava sa, în Când slujește cineva, să mă urmeze. Și unde sunt eu, acolo va fi și slujitorul meu. Dacă îmi slujește cineva, Tatăl îl va cinsti. Amin. Portmoneul acela era o carte de vizită a unui cabinet stomatologic din Cluj. Și s-au gândit ei, probabil,
Omul acesta a fost la cabinetul acela stomatologic și cei de acolo trebuie să știe ceva despre el. Hai să sunăm. Au sunat de pe telefonul mobil și au spus, doamnă, nu vă supărați, vrem să aflăm numărul de telefon, să dați numărul de telefon al acestui om, Cociș. Radu Cociș, nu se pare, sau ceva de genul ăsta. Răzvan Cociș. Așa. Vrem să știm numărul de telefon. Doamne, zice, poate. Așa ceva nu se poate. Doamne, e foarte important. E o problemă de viață și de moarte. E foarte important. Tot ceea ce este el în mâinile noastre și noi vrem să-i dăm. Doamne, nu se poate. Da, într-adevăr, știm numărul de telefon, a fost la noi, dar noi nu putem. Doamnă, portmoneu, cu acte, cu carte, toate sunt la noi. Spuneți-i, dați-mi numărul de telefon. Și doamna parcă s-a trezit. Vai, dar cum să nu? Știi ce? Eu îl sun să vă sune, dați-mi numărul de telefon. I-a dat numărul de telefon, în câteva minute sună acest fotbalist. Domnule, fac orice. Luați tot ce vreți, toți banii de acolo. Numai actele să nu mi le dați. Și prietenul meu, el zice, domnule, dacă era cu 6 ani, și pe acte ceream bani. Dar 6 ani în urmă, m-am întâlnit cu cineva și mi-a schimbat viața. Acum, vino și ia-ți portmoneu cu tot ceea ce este în el. Știți povestea Eli, prietenul nostru? A ajuns în parcare în mașină, cu o mașină albă, cu un nume din acesta, mașină, Porsche, Cayenne, cei care mai știu ce înseamnă asta, așa. Și nu m-a dat geamul jos, ușile blocate, era frică. Și când Eli a spus, Domnule, nu-ți fie frică, n-am pe nimeni lângă mine, ia banii și du-te, nu se poate. A vrut să-i dea bani, a vrut să-i dea orice. Nu, Domnule. Dacă era 6 ani în urmă și nu mă întâlneam cu Iisus, păi și pe acte îți luam bani. Și tot îi repeta lucrul ăsta. S-au împrietenit. I-a făcut tot felul de invitații. A fost la nu știu ce meci de fotbal la București, România, Ungaria. A stat în nu știu ce hotel. El și cu soția, totul gratis. Și tot îl întreabă. Îl sună, îl întreabă și spune, Domnule, bunea, dar cum de-ați reușit? Cum de îmi dați tot? Mi-ați dat tot. Și el spune, Domnule, dacă nu mă întâlneam acum 6 ani, nu vedeai nimic. Și într-o zi ăsta s-a supărat. Dar, Domnule, cine e acest Iisus? Cine e acest Iisus? De tot îmi spui de el și tot îmi spui, Iisus dă înapoi portmonei pierdute. Dați-mi voi în seara aceasta, în nu foarte multe minute, să vă vorbesc despre ce aduce acest Iisus. De ce merită să-L vezi? De ce merită să-L cunoști? De ce merită să-L cauți? Care e avantajul? Care e profitul? Îți dă cineva 70 de milioane, 2000 de euro? Dacă găsești pe Iisus? Cum mai mulți ani în urmă, eram student la București și împreună cu alți frați, ne duceam într-o localitate unde majoritatea erau țigani. Ai 5.000 de euro, mă pocăiesc. Dacă nu, nici nu vreau să aud. Am spus, Domnule, ai atâtea buzunare. Ai suficiente buzunare să-ți încapă tot ceea ce Scriptura are de oferit. Îți spun, n-ai buzunare. Cât? Cât dă Scriptura? Și el n-a înțeles. Și mi-am adus aminte cum atunci vorbea Nicodim cu Domnul Iisus Hristos și a spus, tu ești învățătorul și tu ești venit la Dumnezeu. Vai, ce important e pentru mine să mă întâlnesc cu tine noaptea aceasta. Și Domnul Iisus Hristos îi spune pe nume și spune, Nicodime, Nicodime. Adevărat, adevărat, îți spun că dacă nu te naști din nou cu niciun chip, nu vei vedea și nu vei intra în Împărăția lui Dumnezeu. Și a trebuit să îi vorbim omul acesta de avantajele pe care le aduce Scriptura. Câte buzunare îți umple Scriptura. Cu mulți ani în urmă, eram doar un copil. Și mi-aduc aminte o vecină de-a noastră despre care se vorbea. Că ea știa să ia lapte de la vaci și să o aducă la vaca ei. Nu știu pe de adevărat este. Eram copil pe atunci. Dar mi-aduc aminte ceea ce nu pot să uit. Era cald, afară. Geamurile erau deschis la casa ei. Noi copiii ne-am adunat pe acolo, pe stradă. Și ea era pe patul morții, în vârstă. Și striga, iertați-mă, oameni buni! Iertați-mă, oameni buni! Dar cu un strigăt din acela disperat, din adâncul ființei, cu un strigăt care te înfiora.
Și oamenii treceau pe acolo, și oamenii auzeau, și oamenii se opreau, și oamenii povesteau, s-au îngrămădit la un moment dat acolo. Și nimeni nu avea curajul să intre la ea în curte. Și femeia a strigat aproape o zi întreagă, până și-a dat sufletul neiertată de oameni. A avut lapte, a fost o femeie înstărită, a avut multe lucruri pe lângă casă pe care vecinii și alții rămeau. Dar iertare n-a avut. Iisus Hristos, când te întâlnești cu El, indiferent cât de împovărat ai fi, Iisus Hristos aduce iertare. De a venit Domnul Iisus Hristos ca greuntele acela de greu să moară, ca să aducă iertare pentru mulți și să aducă mult rod. Și roada aceasta, dragii mei, a iertării este o roadă care aduce viață pentru oameni. Oamenii care sunt iertați sunt oameni descătușați, sunt oameni liberi, sunt oameni care pot să se îmbiască într-adevăr, să se bucure și de viața aceasta și de viața veșnică. Sunt oameni care au perspectivă, sunt oameni care nu se încurcă cu nimeni și nimic. Ei sunt iertați, sunt liberi. Și Domnul Iisus Hristos aduce iertare. Oamenii aceștia vin la El și spun, noi am vrea să-L vedem pe Iisus. Și Iisus le spune, veniți, că numai eu vă dau iertare. Ne așteaptă cu lacrimi